și vor să petreacă cu tine. Ții o boxă de asta drăguță, așa frumos. Troller asta așa. În mod normal ai putea să te duci așa cu ea prin cartier, frumos, așa, să te plimbi. Am o variantă mai bună, să lovim mai mulți vecini deodată. Dăm drumul. Uite și cu LED-ulețe. Asta în mod normal are și microfon, să poți dai dedicații. Dar zic să facem o tură întâi să vedem dacă vecinii sunt de treabă și vor să petreacă și dăm dedicații noi mai târziu. Conectăm la telefon, care Bluetooth, dar are și alte chestii, adică are și radio, are și card și USB și de toate. Ce vrei tu? Pe ce vrei să pui muzică, merge. Punem de pe YouTube frumos. Să te gândești un pic la viața mea, să mă liniștesc puțin, sună la mamă. Sună-mă după aceea, hai să vezi cum starea mea. Fac cum lipe de seara asta. Sună-mă după aceea, hai să vezi cum starea mea. Am trăstrăpire de penă.